să fie birou plus camera de oaspeți separat. Asta ar fi casa visurilor mele. Bună ziua, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube și mă bucur atât de mult că am început seria asta de vloguri. Pentru că, în primul rând, amintire pentru mine, pentru ce am trecut și câte lucruri am realizat și ce am văzut și așa mai departe, pentru că, nu știu, mi se pare extraordinar și acum mi se pare extraordinar când mă uit la vlogurile mele din pandemie și ce făceam și cum făceam. Nu știu, e ca un album foto, doar că este video. Vreau să vă mulțumesc în primul rând tuturor oamenilor care mi-au scris mesaje pe Instagram cu felicitări atunci când mi-am cumpărat casa. A fost un moment unic pentru mine, am plâns extraordinar de mult pentru că a fost una dintre dorințele mele foarte mari. Atunci când mi-am luat apartamentul, mi-am propus că poate în câțiva ani să pot să-mi iau o casă și, culmea, eu în fiecare an de Revelion scriu pe o foaie și manifestez tot ce vreau să se întâmple în anul acela și vreau să vă spun că în 2023 mi-am propus și mi-am și scris, vreau să-mi cumpăr casă, vreau să am bani să-mi cumpăr o casă și culmea că în vara anului 2023 am început să-mi caut casă undeva prin mai, cam așa. Doream foarte mult, deci eram disperată să caut. Am zis că mi-iau și credit. Dacă mi-am propus și mi-am scris asta, o să se întâmple. Deci este foarte important să-ți propui și să-ți manifesti. E o putere înăuntrul tău care zice, băi, eu mi-am propus asta, de ce nu am făcut? Cam asta se întâmplă și la mine. Când îmi propun ceva, îmi doresc extraordinar de mult. Și am început să caut și tot așa, îi spuneam și la Alex, hai să luăm casă, hai te rog frumos, hai ajută-mă, hai să mergem împreună, hai să vedem. Și când a venit și el în București, ne-am uitat împreună la câteva case. Ne-a rămas o casă pe suflet, dar bugetul era extraordinar de mare. Casa era superbă, impecabilă, avea de toate, efectiv tot ce ne doream noi, dar era mult peste bugetul meu. După aia mi-am luat câteva zile pauză și am zis, bine, hai să mă gândesc, poate. Am fost super mega entuziasmată și am zis, ok, o să iau credit și o să iau casa asta. M-am interesat la credite, toate detaliile astea și ulterior m-am mai văzut cu dezvoltatorul și mi-a zis dezvoltatorul, dar chiar casa asta o vrei? Adică nu ți se pare că, bun, îți iei credit pe 10 ani, dar nu ți se pare că acești 10 ani practic o să lucrezi doar pentru casă și nu o să trăiești cu adevărat și o să plătești doar banii pentru casă, pentru că eu dacă am o tensiune pe cap, efectiv mă gândesc doar la chestia asta și cum mai repede să, nu știu, să o rezolv. Și probabil a avut dreptate acel dezvoltator și într-un final am renunțat. O să vă arăt aici o imagine acestei case, poate am mai multe. O să vă arăt aici reacția mea și totul la fel. Este extraordinar. Asta ar fi casa visurilor mele. Dar într-un final am renunțat la acea idee și cumva, nu știu, a rămas ideea asta în aer, am zis asta e, dacă va fi să vină o casă, nu știu, să-mi apară mie pe imobiliare o casă, o să o iau, dacă nu, n-am ce să fac. Așa a fost și cu apartamentul ăsta de aici, cumva l-am luat fix de ziua mea acum 2 ani de zile în urmă și a fost, nu știu, bine, în apartamentul ăsta o să vă las aici un video. N-a fost mare lucru, l-am luat și nu aveam atât de mulți bani și l-am amenajat cu ce aveam, cu Ikea, cu de unde mai găseam un lucru, alt lucru și tot așa mai departe. De aia nu v-am mai făcut într-un final turul apartamentului, dar sper că o să mă țin de cuvânt și o să fac turul casei, pentru că acolo avem și un designer extraordinar, îl avem pe Ștefan, îți vă las contul lui de Instagram în cazul în care aveți nevoie de un designer. Este un tip foarte tânăr și cu idei extraordinare, deci îmi place enorm de mult de el. În fine, și cam au trecut câteva luni bune, a trecut toată vara, nu am mai căutat absolut nimic,
a fost și luna septembrie, octombrie, deci treceau lunile, tot treceau și nu găseam nimic. Și m-a sunat prietena mea într-o dimineață, eram în Londra, era super, super frig și îmi zice, băi, iubi, am găsit o casă, uite, vezi, dezvoltatorul meu construiește case, whatever, și mai are 2 loturi de pământ și, că poate o să reușești și să strângi banii pentru casă, pentru că eu nu-i aveam pe toți. Și, poate îți dăm noi schița casei, poate vezi tu ce e acolo, poate îți place, whatever, și o să fim vecine. Și zic, ok, hai, trimite-mi. Eu direct mă gândeam că este un semn de la Dumnezeu, că nu mai căutasem de ceva luni bune o casă și am zis, why not? M-am uitat pe schița casei și ziceam lui Alex, uite-te și tu, uite ce faină e casa asta, wow, trebuie să mergem la vizionare. Anyway, să vă spun exact, este doar proiectul casei, dezvoltatorul trăiește într-o casă identică cu a noastră și când am venit în București, am mers la el acasă să vedem cum este compartimentat, cât de mare, în ce zonă, cum o să arate de fapt casa și ne-a plăcut extraordinar de mult. Avem un teren de 500 de metri pătrați, 2 etaje, avem 4 dormitoare cu 3 dressinguri, nu știu, efectiv a fost varianta perfectă și am discutat și despre preț, pentru că asta a contat cel mai mult pentru mine în momentul ăla, pentru că, cum v-am spus anterior, nu voiam să-mi iau credit, chiar nu voiam să fac chestia asta, deși știu că pe foarte mulți oameni îi ajută, pentru mine ar fi și este în continuare un stres extraordinar de mare. Să vă spun și un detaliu, casa este în Otopeni, am început și construcția la ea, deci sunt atât de entuziasmată de etapa aceasta. Atunci când ne-am dus să o vedem, practic am văzut doar teren, nu era nimic acolo, dar atunci când au început să se ridice casa, atunci am realizat că asta e casa mea, asta este locul unde o să ne creștem noi copii. Deci eram atât de entuziasmată cu fiecare pas și fiecare plecare pe care o aveam cu Alex. Ne întorceam acasă și mai vedeam ceva nou, Era extraordinar, nu știu, nu cred că puteți înțelege, entuziasmul meu este extraordinar de mare, că într-un final la aproape 30 de ani să realizez chestia asta și îmi doresc ca până de Crăciun, poate Revelion, să ne mutăm la casa noastră, să vedem cum o să funcționeze. Și vă spuneam de partea cu banii și dezvoltatorul. Practic noi o să plătim casa în rate la dezvoltator până casa este gata. Casa ne-a costat la alb, la varianta finală, să zic așa, cam 430.000 de euro. Și calculați voi că după aia trebuie să mai băgăm niște bani în ea pentru mobilă, parchet, nu știu, alte chestii. Partea faină este că noi avem și curtea și parcarea inclusă în acest preț. O să vă fac un mic tur să vedeți care este situația casei în momentul acesta. Sunt mega încântată și mi se pare că lucrurile se întâmplă atunci când trebuie să se întâmple, pentru că dacă le forțezi nu are rost absolut deloc. Deja am început să facem și designul casei, o să facem, pe lângă acest aspect, o să facem și camera copilului, pentru că, nu știu, m-am gândit eu că nu aș vrea atunci când o să fiu gravidă să mă stresez cu mama, hai să facem camera, ce design îi facem și whatever, vreau să fie totul gata și atunci când voi intra în casă să zic, asta e casa, o să fie spectaculos, efectiv spectaculos. Îmi doresc că atunci când o să finalizăm casa, clar o să vă iau cu mine pe acest parcurs să vedeți ce se întâmplă și cum se întâmplă. Noi am căutat foarte multe case, deci extraordinar de multe. Credeți-mă, unele prețuri sunt atât de crescute la case, deci eu am rămas șocată cum unii oameni poate să dea gen 500.000 de euro sau 400.000 de euro pentru o casă de 100 de metri pătrați, adică și într-o zonă nu neapărat super bună. Deci
Dacă sunteți în căutarea unei case, luați-vă timpul necesar pentru a căuta, nu vă grăbiți, pentru că cu siguranță veți găsi opțiunea favorabilă pentru voi. Eu m-am grăbit inițial, dar după aia am zis nu și de aia am ajuns în partea asta în care, de exemplu, noi putem să modificăm pereți, pot să-mi trag electricitatea unde îmi doresc eu, nu știu, îmi doresc așa să intri în casă și să vezi așa un hol cu un candelabru pe scări, după aia să intri vreau o bucătărie superbă, așa minimalistă, dar cu tente de auriu, un vibe parizian, și cu o canapea foarte confortabilă. Mie îmi plac canapelele și televizorul, mai ales în living, să stau să mă uit la seriale și film și am imaginea asta în cap cu mine stând, nu știu, pe o canapea mare cu un televizor în față și să am așa geamuri extraordinar de mari și să văd apusul. Asta este nu știu, dorința mea și nu știu, în câțiva ani să mă văd și însărcinată și să stau așa și să zic, băi, toți anii ăștia, toată tinerețea mea, practic am muncit ca în momentul ăsta, după 30 de ani, să am realizările astea. Deci niciodată să nu vă opriți din dorințele pe care le aveți, pentru că este foarte important să lupți atunci când nu mai poți și când crezi că nu mai ai nici o putere, pentru că eu chiar am lăsat mâinile în jos la un moment dat, dar acum mă bucur de chestia asta și vai, sunt super mega excited. By the way, vă spuneam că o să avem 3 dressing-uri. De ce zic că o să avem 3 dressing-uri? Nu o să ne aparțină toate nouă, practic să fie dressing-ul meu pentru că am foarte multe lucruri, dressing-ul lui Alex și dressing-ul copilului sau copiilor, cine știe. Practic avem dormitorul nostru, camera copilului, biroul care o să fie la primul etaj și camera de oaspeți care probabil atunci când vom avea 2 copii, camera băiatului o să se mute jos pentru că n-ai băiat și înțeleg cum sunt băieții atunci când vor crește, vor mai multe chestii, se va transforma jos ca să poată ieși și să intre mai repede chiar dacă vine cu o fată acasă. Nu cred că asta m-ar deranja, ori m-ar deranja dacă ar veni cu o fată, mai bine să fie acasă decât să fie pe la străini. Mereu am avut percepția asta și atunci camera de oaspeți o să o transformăm în camera băiatului, iar camera de sus o să fie camera fetei. Îmi doresc 2 copii, Doamne ajută să fie fată și băiat, dacă nu vor fi 2 băieți sau 2 fete, nu mă deranjează, oricum asta a fost compartimentarea casei. Nu mă gândesc la un moment dat că o să ne mutăm de acolo. O să fie o casă probabil la care, nu știu, pe care vreau să o țin toată viața și cred că așa va fi. Dacă o să investesc de mult suflet, nu știu, și o să fac o casă cât de comodă și practică posibil. Îmi imaginez că buneii mei, de exemplu, aveau aceeași casă de la 20 de ani și veneam și strănăpoții și așa mai departe. Deci vreau să fie casa aia în care copiii mei, nepoții mei vor veni acolo să ne vadă, dar ne dorim pe parcurs poate să investim, după ce terminăm casa, să investim într-un apartament, nu știu, în Londra, poate unul în Dubai sau în Bali, whatever. Ne dorim foarte mult pe termen lung să investim în imobiliare pentru că ne ajută foarte mult, iar partea asta de imobiliare crește non-stop și pentru o afacere pasivă, cred că ar fi o investiție extraordinară pentru noi. O să mă întrebe acum toată lumea, dacă tu crezi că o să faci influențăreală toată viața? Da, mă gândesc că o să fac chestia asta toată viața, dar nu o să fac pentru că e job, o să fac pentru că îmi place și pentru că eu și Alex mai avem și altceva pe lângă social media. Clar, social media este ceva ce o facem de plăcere, nu că trebuie sau că nu știu, nu avem ce mânca sau whatever, chiar o facem din dorință, adică chiar postăm zilnic și așa mai departe, este ceva ce ne dorim extraordinar de mult să o facem pe termen lung și partea asta cu vlogurile a fost ideea mea pentru că m-am gândit să vă arăt ce o să fie cu noi pe parcurs, să ne uităm și noi ce e pe parcurs.
Cam asta este vlogul meu de astăzi. Am fost foarte entuziasmată să vă povestesc mai multe și să vă povestesc și partea și povestea asta cu casa. Dacă aveți alte întrebări legate de acest aspect, nu ezitați să mă întrebați pe Instagram sau pe TikTok sau chiar aici în comentarii, pentru că cu siguranță o să fac și un Q&A la un moment dat aici. Cam asta a fost vlogul meu de astăzi, dragilor. Să știți că dacă aveți alte întrebări sau curiozități, mi le puteți da aici în comentarii sau pe Instagram, TikTok, unde postez mai des și sunt mult mai receptivă acolo decât aici. Aici încă mă acomodez. Sper că v-a plăcut vlogul meu de astăzi. Am încercat cât de mult posibil să vă detaliez cam viața noastră și deciziile noastre. Sper să vă ajute și pe voi și ne vedem data viitoare cu alte vloguri interesante despre casă și călătorii și vacanțe. V-am pupăcit și ne vedem data viitoare!